Da. A, mașina. Da, acum da, mă rog așa. Cum a fost? Prima oară în Veneția? Prima oară, da. Prima oară te-am auzit că e cam târziu. Păi ce să zic? Cam târziu în ideea că acolo se duc oamenii îndrăgostiți des, nu? Ai fost ceva îndrăgostită la viața ta, o dată, de două ori, de trei? Am fost, dar gândește-te că na, având și evenimente, acum am prins perioada asta când au început să se miște lucrurile, să zic, da, și da. Am zis, bine, de fapt am plecat în Italia tot pentru un eveniment, dar am încercat să îmbin și... Foarte bine. Vacanța. Cum e? Ai prins deschiderea, ca să zic așa, Italiei? Te-au controlat la vamă, nu știu, te duci cu test, cu... Nu, pentru că am mers cu mașina personală și atunci a fost destul de simplu. Foarte simplu, cu buletinul. Nu te întreabă de test? Nu. Da? Nu, cu mașina personală nu. Da? Nu, doar, păi da, că nu mai sunt vâmi, practic. Nu. Și sunt în zonă verde acum, nu mai este... Da, e adevărat, dar mă gândeam... Uite, bă, ce tare! Deci cu mașina intri mai ușor decât cu avion. Da. Din punctul ăsta de vedere. La avion, la aeroport, clar, îți cer. La aeroport, 100%. Dar cu mașina, nu. Da, nemai fiind vămile clasice în Uniunea Europeană, da. N-are unde să te controleze. Treci, ajungi direct în Veneția. Păi nu, doar în Ungaria, am mers pe Ungaria, Slovacia... Da, în Ungaria, oricum, a fost autostradă până în Italia. Știu, adică, normal. În momentul în care treci de România, te duci pe autostradă oriunde în Europa. Totul este perfect. Totul e perfect, da. Foarte, uite, ca tips pentru cei care face o grămadă, mă. Nu, chiar am făcut 12 ore în condițiile în care era autostrada în lucru în Slovacia și am mai întârziat vreo oră pe acolo prin Iulian, așa și mai departe, dar chiar n-am făcut mult pentru că am plecat seara și am ajuns acolo dimineața. Avantajul e că Veneția e în nord, treci de Trieste și mai sunt cât? Mai puțin de 100 de kilometri. Da, mai puțin. Păi zona unde am fost, noi am fost în Iezolo și de acolo mai erau 40 și ceva de kilometri, 41 de kilometri, ceva de genul. Și am mers cu mașina până undeva, după care am luat barca frumos, am ajuns la Veneția. Și zona aceasta cu Prosecco e lângă sau cum? Da, este, nu știu să spun exact, dar știu că am făcut în jur de o oră din Iezolo până în Valdobbiadene. Uh-huh. La Vedova, acolo unde se face Prosecco. Prosecco adevărat. Și de ce este zona asta? Pentru că, din câte am înțeles, înainte au fost mare acolo. Și pământul este cumva sărat, de asta este singura zonă. Pentru că mai sunt și alte zone, da, și la Trieste mai sunt genul care mai produc genul ăsta de Prosecco, dar ei sunt de fapt nu este Prosecco. Exact, ei sunt singurii care pot folosi denumirea Prosecco, așa cum e cu șampania în Franța. Da. Restul sunt vinuri spumante, cum ar fi. Vin spumante. Adică italienii știu. La noi încă nu este atât de dezvoltată cultura asta, dar acolo în Italia toată lumea știe că Valdobbiadene, Vedova este zona unde se face Prosecco. Uite, avem chiar imagine de acolo. Da, este superb. Este superb și vreau să le mulțumim din suflet lui Luigi și Ceraselei, pentru că sunt niște oameni minunați, au acolo un agroturism, sunt niște imagini de acolo, deci de vis. Ne-am simțit extraordinar și de la ei avem acest Prosecco. Chiar designul acestei sticle este făcut de Ceraselea și le mulțumim pe această cale pentru că ne-au primit. Uite cum arată derul ăla de vie. Super. Rai. Deci este foarte frumos. Da, foarte din punctul meu de vedere este fără, te duci fără greșeală, nu ții niciun fel de țeapă. Mâncare, băutură, priveliște. Pe lângă salamurile alea atât de bune, Doamne, deci este ceva. Am văzut imaginile alea, fotografiile în care avea ceva mâncare. Nu mai vorbim de fructe de mare. Da, exact. Mi-am lăsat toate cum era când era lumea normală. Dar uite că ușor se dă drumul la vacanță. Da, măcar până în septembrie mai avem noi iluzia că am revenit la normal. Da. Doamne ajută să fie așa. Mai plecați pe undeva? Păi cred că o să ne reîntoarcem pe la Veneția. Că acum, mi-a plăcut foarte tare. Mi-a plăcut foarte tare, fiindcă acolo s-a născut un mare compozitor, Vivaldi. Și eu mereu sunt atrasă de zona asta a barocului și așa. Știi că mai vorbim de emisiunea trecută. Și pe lângă faptul că parcă, nu știu, timpul acolo parcă a stat în loc, adică mi se pare senzațional locul, aș vrea să merg la un concert, tocmai de aceea am și zis să-i salut pe Luigi și pe Ceraselea, pentru că am vrea să mergem cu ei la un concert acolo, pentru că acolo trebuie să-ți faci rezervare cu mult timp înainte și era destul de complicat, n-aveam cum să mergem atunci. E, și în seara aceasta din zona neobaroc.